Vă salut, dragi acvariști, viitori aquascaperi, sunt Flaviu. Vom continua cu alte 5 plante Easy pe care le voi prezenta, voi povesti puțin despre ele. Voi începe cu o plantă de talie XXL, să zic așa, o plantă de fundal, Eichhornia azurea se numește. Această plantă este o bază cu foarte mulți pui, dar în mod normal se dezvoltă așa un pui din ăsta, se face undeva la 60 de centimetri, crește foarte mare, are două rânduri de frunze diametral opus, deci unul pe o parte și altul pe altă parte, și se poate planta pe spatele acvariului să ai o frunză în stânga, o frunză în dreapta. E foarte interesantă specia asta. Dacă plantezi un fir în fața altui fir, voi detașa acest pui, așa se înmulțește prin tăierea puilor, poți obține un efect foarte interesant pentru că pare mult mai deasă planta respectivă. Pare o singură plantă mult mai deasă. Așa făceam eu în acvariile mele olandeze și obțineam un efect deosebit de interesant. Bun, planta aceasta, după cum am zis, acum ăștia sunt niște pui. În mod normal are o singură frunză, are 20 de cm lungime și ea în sine se face cât e apa de mare, 70-80 de cm, nu are importanță. E pentru acvarii XL, e înrudită cu Heterantera zosterifolia. După cum vedeți, se înnegrește dacă nu are azot. Eu cum nu fertilizez în acvariu, plantele mele o arată, iar în momentul în care atinge luciul apei, își schimbă forma frunzei complet, se face complet diferit, seamănă cu ruda ei Eichhornia crasipe sau zambila de apă, face o frunză cumva asemănătoare cu ea. Vedeți, până aici are creștere submersă, de aici ultimele 3 frunze sunt crescute emers și arată complet diferit. E o plantă easy, spre medium aș spune, dar crește și fără adiție de dioxid de carbon. Pretabilă pentru acvariile foarte mari sau pentru acvarii olandeze. În rest nu prea aveți la ce să o folosiți, nu este o plantă pentru aquascaping. Dacă aveți un acvariu simplu, un acvariu cu scalar, merge foarte bine acolo. Zic un acvariu cu scalar pentru că de obicei acvariile de scalar sau de discu sunt ceva mai înalte și atunci pot beneficia de lungimea maximă a apei. O voi pune deoparte. Se poate ca orice altă plantă să te înmulți și tăind-o pe la mijloc, iar acolo va face pui. Am vorbit de o plantă de talie mare, să mergem la o plantă de talie mică, Cryptocorin parva, poate una dintre cele mai mici criptocorine. Există și parva mini, care este și mai mică de atâta. Aceasta este aceeași criptocorină scoasă de la mine din acvariu, puțin mai mare decât cea în gel. Ăsta încă e un exemplar mic pentru că nu am dioxid de carbon și atunci a rămas pitică, dar se face o idee mai mare, deci poate cam atâtea poate să crească. O plantă ușoară, merge fără CO2, merge și nu prea, adică fără CO2 va stagna destul de mult, va crește foarte lent, dar e o opțiune, pentru că fiind o criptocorină, ca orice altă criptocorină, se poate folosi și în acvarie fără CO2. Dacă aveți un pic de soil, dacă aveți celelalte condiții destul de bune, va merge, va crește. Ca orice altă plantă de tip rozet, dă pui în lateral pe care îi detașăm, nu e mare filozofie, și plantăm individual pui cu pui. Majoritatea criptocorinelor și echinodorușii sunt plante de tip rozet. Bine, și eriocaulonii sunt tot rozete, dar eriocaulonii sunt plante hard.
practic dintr-o singură plantă am obținut 3, fiecare cu rădăcină proprie. Se vor planta în acvariu. O punem și pe ea deoparte. Mergem la o plantă epifită, Bolbitis eudeloti. Acum observ că ei o dau medium, mie mi se pare o plantă easy, adică chiar merge, nu chiar ca și Anubiasul sau Microsorum, dar aproape la fel de ușoară este. O pui în acvariu și crește. Cam atât e tot ce trebuie să știi despre ea. Este o plantă epifită, are un rizom. Crescută în acvariu are exact aceeași formă. O folosesc des în acvarii, cred că o am și prin acvariile mele, dar n-am mai căutat-o, nu are rost să o mai caut pentru că arată exact așa. Se face într-adevăr mai mare, deci așa când o cumperi este ceva mai micuță, mai delicată, potrivită pentru aquascaping, dar se face mare, se face enormă în timp. Bună pentru nature aquascaping, este o plantă foarte interesantă, se lipește de lemn, de piatră, de ce decor avem în acvariu și va da un aspect interesant. O punem în găleată. Este una dintre puținele plante care arată și emers și submers exact la fel. Deci cum vine de la fermă, așa arată și în acvariu. Plantă de prim plan și plan secund, să zic așa, Photonia palustris. Este foarte diferită când este în acvariu, adică e mult mai mare decât talia aceasta, însă din păcate nu o am să vi-o arăt. E o plantă destul de interesantă, ușoară, ușor de tuns, este o plantă stem, deci se tunde ca orice altă plantă stem și face tufe mari și compacte. O să vă las eventual și un link cu video în care am plantat holandezul de la endler.ro să vedeți cum se lucrează cu ea, cum se plantează. O plantă easy care merge fără CO2, poate veni fie așa tissue culture, fie în potul din acesta cu vată. Am prezentat o criptocorină de talie mică, vom prezenta o criptocorină de talie mijlocie, foarte interesantă, o opțiune pentru o plantă roșie fără CO2, că nu prea sunt opțiuni. Bine, este Cryptocorin albida brown, deci este o plantă maro, dar în acvariu nu pot spune că e roșie sau maro, e foarte interesantă. Arată deosebit de bine, are niște nervuri interesante, așa un desen pe frunză, ca un tigru, să zic așa. Seamănă de fapt cu Cryptocorin spiralis tiger, dar aceea este o plantă advanced, o plantă grea. Cryptocorin albida brown, în schimb, este o plantă easy, nu necesită CO2. Așa arată scoasă din acvariu. E un fir care a rămas de când am plantat acvariul olandez de la endler.ro. Efectiv nu mai aveam unde să o mai introduc, așa că am dus-o acasă. Am pus-o la mine în acvariu, tot așa fără CO2. Nu a dat, cred că de atunci, decât o frunză sau două poate. Dar dacă o lași și nu tot scoți din substrat, nu tot zăpăcești de cap, faci așa, dintr-un fir ca și ăsta se face o tufă mare. Și apoi, ca la orice plantă rozet, ca la orice altă criptocorină, detașezi puiuț cu puiuț de pe planta mamă și astfel o înmulțești. Îi separi, îi împrăști prin acvariu și fiecare la rândul lui în 2-3 luni de zile va face o tufă mare, așa cam cum e asta, să zicem. Aici sunt mai multe plante individuale, vin de la fermă, dar așa, ca să vă dați seama cam care e talia plantei când este adultă. O opțiune foarte bună de plantă easy fără CO2. Foarte interesantă plantă. E cam în spate acolo, e greu de făcut focusul, o să o scot afară. O criptocorină ușoară și frumoasă în același timp, deosebit de interesantă.
O punem și pe ea deoparte. Vă las și video cu acvariul olandez pe care l-am făcut la Endler.ro. Mulțumesc pentru vizionare.